Managementul departamentului de marketing dintr-o anumită companie depinde de dimensiunea acesteia. Există diferențe între companiile mari, cele mici și cele medii. Am fost în companii mici care făceau micromanagement, ceea ce înseamnă că monitorizăm timpul pe task, monitorizăm taskurile, știm exact cât timp investim într-un proiect și ce putem optimiza. Și am fost și în companii mai mari, unde nu era neapărat nevoie de toate acestea, atâta timp cât știi care ți sunt prioritățile săptămânale, știi să livrezi lucrurile la timp și răspunzi la telefon când ești căutat. Micromanagement am făcut în startup-uri, deoarece scopul acolo este să eficientizeze cât mai mult procesele și procedurile, astfel încât să se asigure că se obțin cele mai bune rezultate în cel mai scurt timp, iar firma crește continuu și nu suferă scăderi. Pentru mine, partea de micromanagement a fost un lucru pe care am putut să-l manageriez ok, în sensul că am avut startup-uri în care mi se monitoriza cât timp investeam pe fiecare task sau proiect. Foloseam Toggle în acest sens, aveam și sloturi săptămânale în Google Calendar cu task-uri pe ore și multe altele. Aș menționa aici faptul că pentru planningul activărilor săptămânale și managementul activității de marketing am folosit mereu ClickUp. Iar pentru păstrarea evidenței tascurilor zilnice și a priorităților lor, foloseam Todoist. Aș zice că organizarea și tot acest sistem a fost eficient pentru brand și pentru mine, pentru că îmi place să am o organizare și o structură clară și să fac prioritizare constantă în funcție de obiectivele și nevoile de business. Micromanagementul funcționează foarte bine, însă am văzut că pentru brandurile mari, unde lucrurile sunt deja clare, compania nu este strânsă la buget și are deja oameni capabili, aceste companii nu fac micromanagement. Ceea ce mie îmi place la micromanagement este faptul că permite un loc de muncă hibrid, pentru că pot să-mi fac prioritizarea taskurilor, îmi monitorizez timpul, așa că știu ce contează și nu este nevoie să fiu la fix la program și să plec la fix. Și asta pentru că în marketing oricum nu ești la program. Am venit la fix, am plecat la fix. Acolo, dacă ceva crapă la 10 noaptea, ai un hack sau se întâmplă orice altceva, trebuie să fii acolo și să rezolvi. Așa că aș închide acest video prin a spune că îmi place micromanagementul, deoarece lucrurile sunt foarte clare în acest fel și elimină partea de muncă on-site, care de cele mai multe ori este mai puțin productivă decât munca hibrid.